Salut! Ne aflăm la clinica Adăpostului Speranța, care a devenit clinica Viva Credit, datorită unui parteneriat pe termen lung prin care vom cumpăra aparatură, vaccinuri și multe alte tratamente pentru câinii mulți pe care îi avem în adăpostul nostru. Dar haideți cu mine! Aici este locul în care administrăm tratamente, vaccinăm, operăm câinii noștri. Totodată este locul în care salvăm vieți, iar aici pe masă o puteți vedea pe Zora, unul dintre căței cu slabe șanse de supraviețuire, dar care a fost salvat de noi. Între acești pereți au apărut multe alte povești, cunoscute de voi, precum Agripina, Norocel, Negrilă, Pluto, Xena, Șumi, Albanu, Stafidă, Lăbuș, doar ca să enumăr câțiva dintre câinii care au fost salvați de Adăpostul Speranța. Iar toate acestea au fost posibile cu sprijinul celor ca voi, cu sprijinul partenerilor noștri și pentru asta vă mulțumim. Vă mulțumim pentru că ne ajutați să salvăm cât mai multe suflete.